vrea să spun că tema acestei conferințe este iubire, speranță și iertare. Așa că o să fie, cred, și afișat acolo. Eu să citesc un pasaj din Scriptură foarte cunoscut de fiecare dintre noi, care și în care, de fapt, sunt exprimate toate aceste trei valori. Haideți să ascultăm, spuneam, textul cunoscut din Evanghelia după Ioan, capitolul 4, începând cu versetul 1, până la versetul 29, 30 inclusiv. Pagina 1029. Domnul a aflat că farisei au auzit că el face și botează mai mulți ucenici decât Ioan. Însă Iisus nu boteza el însuși, ci ucenicii lui. Atunci a părăsit Iudeea și s-a întors în Galileea. Fiindcă trebuia să treacă prin Samaria, a ajuns lângă o cetate din ținutul Samarii numită Sihar, aproape de ogorul pe care o deduse Iacov, fiul Isoios. Acolo se afla fântâna lui Iacov. Iisus, ostenit de călătorie, ședea lângă fântână. Era cam pe la ceasul al șaselea. A venit o femeie din Samaria să scoată apă. Dăm să bea, le-a zis Iisus, căci ucenicii lui se duseseră în cetate să cumpere de ale mâncării. Femeia samariteană i-a zis, cum tu, iudeu, ceri să bei de la mine, femeie samariteană? Iudeii, în adevăr, n-au legături cu samaritenii. Drept răspuns, Iisus i-a zis, dacă ai fi cunoscut tu darul lui Dumnezeu, și cine este cel ce zice, dăm să bea, tu singur ai fi cerut să bei, și el ți-ar fi dat apă vie. Doamne, i-a zis femeia, n-ai cu ce să scoți apă și fântâna este adâncă. De unde ai putea să ai dar această apă vie? Ești tu oare mai mare decât părintele nostru Iacov, care ne-a dat fântâna aceasta și a băut din ea el însuși și feciorii lui și vitele lui? Iisus i-a răspuns, oricui bea din apa aceasta îi va fi iarăși sete. Dar oricui va bea din apa pe care o voi da eu, în viață nu-i va fi sete, ba încă. Apa pe care o voi da eu se va preface în el însuși într-un izvor de apă care va țâșni în viață veșnică. Doamne, i-a zis femeia, dă-mi această apă ca să nu mai îmi fie sete și să nu mai vin până aici să scot. Du-te, i-a zis Iisus, decheamă pe bărbatul tău și vină aici. Femeia a răspuns, n-am bărbat. Iisus i-a zis, bine ai zis că n-ai bărbat, pentru că cinci bărbați ai avut și acela pe care l-ai acum nu ți este bărbat. Aici ai spus adevărul. Doamne, i-a zis femeia, văd că ești proroc. Părinții noștri s-au închinat pe muntele acesta și voi ziceți că în Ierusalim este locul unde trebuie să se închine oamenii. Femeia, a zis Iisus, crede-mă că vine ceasul când nu vă veți închina Tatălui, nici pe muntele acesta, nici în Ierusalim. Voi vă închinați la ce nu cunoașteți. Noi ne închinăm la ce cunoaștem, căci mântuirea vine de la iudei. Dar vine ceasul și acum a și venit, când închinătorii adevărați se vor închina Tatălui în Duh și în adevăr. Fiindcă astfel de închinător dorește și Tatăl. Dumnezeu este Duh. Și cine se închină lui, trebuie să-i se închine în Duh și în adevăr. Știu, i-a zis femeia, care să vină Mesia, care se zice Hristos. Când va veni El, are să ne spună toate lucrurile. Iisus i-a zis, eu, cel care vorbesc cu tine, sunt acela. Atunci, au venit ucenicii lui și se mirau că vorbea cu o femeie. Totuși, niciunul nu i-a zis ce cauți sau despre ce vorbești cu ea. Atunci femeia și-a lăsat găleata. S-a dus în cetate și a zis oamenilor, veniți de vedeți un om care mi-a spus tot ce am făcut. Nu cumva este acesta, Hristosul. Ei au ieșit din cetate și veneau spre el. Amin. Vă invit cu mult respect să vă reașezați. Dragii mei, așa cum am spus și mai devreme, am venit cu inima deschisă spre voi și mulțumesc Domnului și fratelui Daniel, păstorul dumneavoastră, care a dorit, a insistat, a avut răbdare mai ales pentru nerăspunsul meu, care l-am întins cât am putut de tare, pentru că mereu apăreau multe semne de întrebare dacă vom putea să venim sau nu în formația asta. Dar până la urmă Dumnezeu ne-a binecuvântat, ne-a deschis toate porțile și am putut să ajungem cu bine sub harul Domnului. Amin.
Mă bucur să-l întâlnești pe Nelu Cosma, păstorul de aici, din zonă. Ne știm deja de foarte mulți ani, dar nu ne-am văzut de mult și mă bucur foarte mult că ne-am întâlnit. Acum Domnul să-l binecuvânteze. Amin. Dumnezeu să binecuvânteze pe toți românii din zona asta și Dumnezeu să-i binecuvânteze mai ales cu mântuirea sufletelor. Amin. Amin. Dragii mei, e foarte complicat să vorbești despre cred, cel mai larg, dar și cel mai frumos subiect care se numește dragoste. Mi-aduc aminte, am mai spus istorioara asta, nu mi-aparține mie, cred că am auzit-o și cu siguranță și eu de la alții. Când un predicator a spus în finalul primei sesiuni, după masă să vă predic un subiect care l-a intitulat despre toată dragostea lui Dumnezeu. Și sigur că între cele două programe a ieșit să se plimbe, era undeva în zona unui ocean și când s-a plimbat pe acolo a văzut un copilaș. Le-a făcut o groapă în nisip și cu o găletuță se ducea la apă din ocean și punea în acea groapă. Și sigur că predicatorul, curios de acțiunea acestui copil, l-a întrebat: dar tu ce faci aici? Și el a spus: vreau să mut oceanul în groapa mea. Și sigur că nu este bine să dezamăgești niciodată un copilaș, dar omul ăsta a spus: nu o să poți să muți oceanul în groapa ta. Pentru că oceanul este foarte mare și groapa ta e atât de mică. La care copiii întotdeauna, mai ales din generația asta, știu să dau replici, să dea o replici repede, a spus: dar să știți că nici dumneavoastră nu o să puteți predica după masă despre toată dragostea lui Dumnezeu. Pentru că dragostea lui Dumnezeu este mai mare decât un ocean, este fără început și fără sfârșit, pentru că Dumnezeu este dragoste. Binecuvântat să fie numele Lui. Iar noi avem o minte așa micuță și o inimă micuță și nu o să putem să magazinăm acolo tot ce se poate spune despre dragostea Lui Dumnezeu. Dar ceea ce este necesar pentru noi despre dragostea Lui Dumnezeu, Dumnezeu ne-a revelat în Biblie. Și credeți-mă, este cel mai grozav lucru. Și eu m-am rugat și o să mă rog în continuare ca Dumnezeu să vă atingă cu dragostea Lui după masă. Amin. Amin. Apoi sigur, se spune că un om poate trăi un număr de zile fără apă. Noi când spunem, vai, o să mor de foame, niciodată nu o să murim de foame. Prima dată o să murim de sete, dacă tot intrăm într-o criză. Pentru că omul prima dată moare de sete, nu de foame, pentru că se dehidratează și are nevoie de apă. Și toți oamenii care au murit vreodată, că au fost izolați undeva, au murit de sete, de foame, n-a murit nimeni. Prin perspectiva acestui adevăr. Și se spune că un om poate trăi un număr de zile fără apă și un număr de zile fără mâncare. Dar omul nu poate trăi o secundă fără speranță. Așa că omul care nu are speranță, într-un fel, nu mai există. Este la capăt. Iar aici, punctul 2, este speranță. Apoi, cu siguranță, pe noi fiecare avem nevoie de iertare. Când Iisus Hristos a construit această rugăciune, Tatăl nostru, una din cerințe este acolo: Tată din cerul, te rog frumos să ne ierți. Cu siguranță că iertare este un mare bun. Și David a încercat să spună foarte mult despre bucuria pe care a avut-o pentru că a fost iertat. Și a spus de multe ori că de sus cerul față de pământ, atât de mare este bunătatea lui Dumnezeu față de mine. Cât este de departe răsăritul de apus, atât de mult depărtează Dumnezeu fără de legile de la noi. Și a vorbit atât de mult despre bucuria și bogăția faptului că Dumnezeu se exprimă spre noi cu iertare. Să spunem toată inima, toți de aici, binecuvântat să fie Domnul. Amin. Pentru dragostea Lui, pentru speranță și pentru iertare. Laudă Lui Dumnezeu în veci. Amin. Cu siguranță că toate aceste valori pe care Dumnezeu le aduce spre noi, cum s-a spus astăzi aici, în seara asta, noi trebuie să le dăm altora. Atunci când vorbim de dragoste, cu cât este de mare dragostea față de noi și o simțim în inimile noastre, așa trebuie să o răspândim pe orizontal. Pentru că dragostea noastră, care am priceput-o cu adevărat față de Hristos și al lui Hristos pe noi, este direct proporțională cu dragostea pe care eu o am pentru aproape. Nu poți să spui că îl iubești pe Dumnezeu și îl urăști pe fratele tău. Ioan spunea, cine nu iubește, n-a cunoscut pe Dumnezeu. Pentru că Dumnezeu este dragoste. Binecuvântat să fie numele Lui. Apoi, cu siguranță că noi care am primit nădejdea mântuirii în inimile noastre,
Că suntem chemați ca să împrăștiem speranța la cel din jur. Suntem obligați de harul lui Dumnezeu. Suntem determinați de puterea și prezența Duhului Sfânt. Să ne deschidem gura și să vorbim despre Hristos. Pentru că în fiecare zi, mii și sute de mii de oameni înghesuie drumul spre iad. Dacă ai putea să-i auziți și să le simțiți vaetele și strigătele, uneori doar răstite, n-ați mai tăcea o secundă. Și a strigat ca și nebunii pe străzi. Iisus Hristos este speranță. Iisus Hristos este viață. Iisus Hristos este iertare. Domnul să se atingă de noi în zilele astea. Dacă noi am simțit cu adevărat în fiecare zi iertarea, am spune exact ce spune în Tatăl nostru și ne iartă după cum noi iertăm. Și ne-am ținut oameni legați, captivi în mințile și în inimile noastre, neiertându-i săptămâni și luni și ani de zile, arătându-ne bărbăția și faptul că noi suntem atât de puternici prin faptul că nu iertăm. Dați-mi voie să vă spun că oamenii care nu iartă sunt oameni extrem de slabi, de neputincioși spiritual. Oameni care aproape nu există spiritual. Pentru că fiecare om care înțelege dragostea lui Iisus și iertarea în viața lui este dispus să se bucure iertând pe cei din preajma lor. Doamne ajută-ne! De fapt, noi cerem pe rugăciune, iartă-ne după cum noi iertăm. Dacă tu vrei să fii iertată de Dumnezeu și iertată de Domnul, trebuie și tu să ierți, să fii dispus să ierți. Așa că virtuțile astea care vin spre noi, ne trebuie obligatoriu să le împrăștem înspre alții. Am citit cu ceva timp în urmă și păstrez acest document, îl numesc eu așa, aici în Biblie, pentru că mi-a plăcut foarte mult. Și este un simbol al realității pe care noi, generația asta, trăim. E greu. Spuneam fraților astăzi și ieri, cred că una din crizele societății, a indivizilor și chiar a creștinismului, este problema relațiilor dintre noi. Că sunt bolnave, sunt nesănătoase. Că nu suntem mai capabili să ne iertăm, să ne iubim și să mai împrăștim speranță. Și cred că asta este o problemă gravă, care se consumă în fiecare zi printre noi. Și cel mai grav lucru este că am început și eu și voi să ne învățăm cu ea. Auzi ce i-a făcut lor, auzi ce spune el. Ba, ce mai contează? Nu e așa. Și omul ăsta care a fost un filozof, un om pe care eu l-am apreciat până la un punct, deși îmi pare rău că a murit singur într-un fel și trist. Este vorba de Octavian Paler, care a spus la un moment dat acest pasaj numindu-l paradoxul vremurilor noastre. Ascultați-l. Avem clădiri mai mari, dar suflete mai mici. Avem autostrăzi mai largi, dar minți mai înguste. Cheltuim mai mult, dar ciudat, avem mai puțin. Cumpărăm mai mult, dar ne bucurăm mai puțin. Avem case mai mari, dar familii mai mici. Avem mai multe accesorii, dar mai puțin timp. Avem mai multe funcții, mai multe cunoștințe, dar mai puțină judecată. Avem mai mulți experți și totuși avem mai multe probleme. Avem mai multă medicină, dar mai puțină sănătate. Cheltuim prea nesăbuit, conducem prea repede, ne enervăm prea tare, ne culcăm prea târziu, ne trezim obosiți, citim prea mult, și ne rugăm prea rar. Ne-am multiplicat averile, dar ne-am redus valorile. Vorbim prea mult, iubim prea rar, urâm prea des. Am adăugat ani vieții, dar în viață anilor. Am făcut lucruri mai mari, dar nu mai bune. Scrie mai mult, dar învățăm mai puțin. Plănuim mai multe, dar realizăm mai puține. Am învățat să ne grăbim, dar nu să-și așteptăm. Vă amintește-ți să pătrești timp cu persoanele iubite, pentru că ele nu vor fi mereu lângă tine.